Nu știu cum așa pe partea să ghea la mine, știți? Țigan, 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 țigan. Romantă, țigan. Țigan, țigan, țigan. Da, și ne-am zis așa, bravo, băiatul, eu țigan. Bun. Am fost la mai multe școli. 4, clasa cu școala asta. Au fost mai ceva, acum e mai frumoasă. Atunci au mâncat o câine, băiat, și la mine poia și au mâncat o câine. Au venit un macarau mare, mare, că i-a dat 2 tancuri și am zburdat școala. La școala asta te învață să fii leniș, dar la altă școală mai bine ca aici mai înveți, mai mergi, mai te joci. Ce?